Salut Mario, salut tuturor! Astăzi sunt plecat din București, la Brașov, mă rog, lângă Brașov. Și sincer să fiu, nu prea am mâncat foarte corect zilele astea. Dar acum să facem și un apps check. Azi sper să găsesc o sală pe aici, să fac și un pic de antrenament. Știu că voi faceți upper body. O să încerc să țin și eu pasul cu voi, să fac tot upper body. Ca apoi, când revin în București, să ne antrenăm împreună. Nu m-am gândit să filmez mai devreme, dar astăzi am luat masă în oraș pentru că am fost mai pe drumuri. Însă recomand să nu se ia masă în oraș, chiar dacă încerc să mănânc corect, pentru că toate alea sunt gâte în unt, ulei de măsline, pentru arome. Astăzi este duminică, a treia zi de când sunt plecat. Și cu toate că forma mea arată cât de cât decent, simt că am dat un pic în spate în ceea ce privește definirea. Însă azi plănuiesc să fac un intermittent fasting și este ora 10, am culcat la ora 12 noaptea, am deja 10 ore, probabil o să stau vreo încă 4-6 ore de mâncat ca să acționez intermittent fasting-ul, după care mă duc la sală să fac cardio. Abia diseară voi mânca ceva, nu știu, supă crem sau ceva de legume. Până atunci, foamea, apa și maximul cafea, fără sare, fără sare, fără zahăr, fără zahăr și fără lapte. La fel și ceai, dacă îl faceți, tot fără zahăr, să doar ceai. Acestea au 0 calorii, fără suplimente, fără pastile, fără nimic. Nu omega, nu vitamine, nu nimic. Pur și simplu apă. În acesta constă intermittent fasting-ul. Ciao! În timp ce mă uit la produsul final, la episod, și mai mulțuiu ăsta mic se plimbă pe acolo, nu vă întrebați de ce are tricou, se mai scarpină. Avem 250 g de hummus, 300 de grame de paste, ardei gras, ardei iute. Vă întrebați probabil de ce hummus cumpărat și nu făcut, pentru că nu este gata. Am calculat cumva greșit, la 4 trebuie să plec de acasă, la 6 probabil începem să ne antrenăm. Și cam pe la ora 2 aș vrea să mănânc, tocmai ca să n-am o problemă cu stomacul, să fiu cu stomacul plin la antrenament, urăsc din suflet toată chestia asta. Paste mănânc destul de rar în weekend, de obicei cartofi dulce sau orez, foarte rar pâine integrală. De obicei am un bol mare de salată, dar acum iarăși numai salată, n-am timp să merg la piață. Deci, nu știu, vreo 250 de grame de ardei gras, 200 ceva de genul, n-am calculat, nu mănânc cu porția. Verdețurile sunt la discreție. Ardei iute pentru gust, mănânc cu fiecare masă aproape, în afară de cea de dimineață cu ovăz. Iar una dintre întrebările importante, una dintre întrebările la care aș vrea să răspundem astăzi, este nu ce mănânci înainte de antrenament, ci întrebarea corectă ar trebui să fie când mănânci. Atât timp cât nu ți îngreunezi digestia, nu vii cu stomacul plin, încât mare parte din sângele din circulație să fie folosit pentru digestie în loc să fie folosit pentru pomparea mușchilor. Cât timp nu faultezi regula asta, poți să mănânci cam orice. Ok, unele chestii sunt mai indicate decât altele și aici veți vedea că fiecare are abordarea lui. Unii folosesc carborapizi înainte de antrenament, chiar înainte de antrenament. Alții folosesc carborapizi, dar cu niște grăsimi puțin mai în spatele antrenamentului, tocmai ca grăsimile să le încetinească absorpția. Sunt foarte, foarte multe abordări, le-am încercat pe toate. Unele sunt mai bune decât altele, dar ce e cel mai important este să nu vă pierdeți în detalii și să țineți minte că e important când mănânci. Învățați să mâncați cam aceeași chestie relativ ca să știți viteza de absorpție, încât să nu aveți surprize, să veniți la antrenament cu stomacul plin. Și dacă ați avea de ales între să vă antrenați cu stomacul plin sau cu stomacul gol, eu aș prefera să mă antrenez pe fasting întotdeauna. Și de multe ori și fac. Când nu am timp, trebuie să plec foarte de dimineață la sală, nu am când să mă trezesc, să mănânc, să treacă și 2-3 ore încât să fie ok. Deci prefer să mă antrenez pe fasting. Până să faci orezul și peștele, să vă arăt
tot ce am mai cumpărat, bineînțeles, carbohidrați, fructe, banane, mandarine, mere, curmale și orez expandat. După ce o să mănânc o masă cu pește și orez, probabil că o să mai mănânc două mandarine și două mere, iar restul probabil că o să le termin în cursul zilei de mâine. În ultima perioadă am mâncat imediat după antrenament curmale și chiar îmi plac foarte mult. Bine, mai mănânc și în cursul zilei, așa, când simt nevoia. Orez expandat, cred că o să mănânc cu o omletă și în rest, fructele le mai mănânc dimineața, chiar înainte de masa cu ovăz și concentrat proteic. Sunt zile în care mănânc. Cum v-am mai zis, la mine regula de bază să-mi ating necesarul de macronutrienți, cum i-am stabilit. În momentul de față, încerc să stau undeva la aproximativ 500 de grame de carbohidrați. Proteina a mai crescut un pic, undeva la 150-160 de grame. Ca și până acum, grăsimea stă undeva la 30 și ceva, 40 de grame. Cam atât momentan. Așteptăm peștele și orezul. Așa, asta e rezultatul final. Ia să vedem acum, să luăm o porție de pește. Asta arată bine ușor. Acum trebuie să împărțim orezul. Să facem așa o sfânta treime. Da, deci asta este în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Sper să fie undeva la 100 de grame. Mamă, ce s-a părut. L-am fiert cam mult, dar nu e problemă, mie îmi place. Deci, asta e la mine o masă post-workout, poate să fie foarte bine și pre-workout sau în orice alt moment al zilei. Să avem poftă și să ne revedem cu bine la următoarele episoade. Ne-am pupat! Salutare! Astăzi am fost plecat cam toată ziua de acasă. Am avut o treabă în care să-mi fac, nu am avut timp, așa că am venit la locul meu preferat, la Puipăjar, care se află pe șoseaua Iancului. Să vedem. Deci am ajuns la Puipăjar. Uitați și voi ce este aici. Recomand toată încrederea. O să-mi iau un piept de pui, o să-mi iau cartofi copți și niște mămăliguță. Nu aveți timp să mâncați, vă recomand Puipăjar. Te rog, pe bun, dacă apare și gramajul, să pot să-mi calculez. Da? Mersi mult de tot. Salut, aici este Adrian. Azi vă prezint foarte pe scurt masa de dinainte de antrenament. Antrenamentul să aibă loc în vreo 2 ore și jumătate, maxim 3. Am să vă arăt foarte, foarte repede ce gătesc acum. Avem orez, basmati, fierbe foarte încet până absorbe toată apa, cu sare de mare. Aici somon de captură, da? Deci nu din cel crescut în ape, în apele din Norvegia, da? Unde se îngrașă toți somonii ca porcii. Deci avem un somon prins și la final o să asezonăm cu piper, câteva capere, da, deasupra somonului, că trebuie să mâncăm și pentru gust, nu neapărat doar pentru funcție. Iar la final, 2 pahare cu apă. Cantitatea aproximativă de carbohidrați este undeva la 200 de grame. Da, iubitul. Vi-l prezint și pe cel mai tânăr culturist. El este Eric. Puiu, ia spune, salut tuturor! Salut tuturor! Așa vezi. Iar cantitatea de proteină de aici, din tigaia cu somon, este undeva probabil la vreo 40-44. Da, ia spune-mi, iubitul. Da, erau broască țesoasă pe vremurile dinozaurilor. Erau broască țesoasă uriașă? Da. Ia, care? Asta era și da. Ce mânca? Pești. Sau calamari. Păi ia ghici, tati mănâncă tot pește astăzi pentru antrenament. Ce zici de asta? Bine. Cam atât pentru astăzi. Vă aștept în continuare la antrenamente și să ne urmăriți și aveți lucruri multe de aflat și foarte importante și interesante. Da? Peace! Nu este prezent, deci înseamnă că să mă filmez singur.
Astăzi a fost zi de pull pentru mine. Am antrenat spate, biceps, umăr posterior și trapez. Câte 3 serii pentru fiecare grupă, a câte 2-3 aparate. O serie de încălzire, una am la 50%, 60% și una maximală. Am început cu 12 repetări până la 8 repetări la ultima serie. Am dat și la final 25 de minute de cardio, bandă, mers înclinat, inclinație 10%, 15%. N-am putut face mai mult, fiindcă mă doare mușchiul tibial dacă merg mai mult. La viteză 5. Abia și să ajung acasă să mănânc, mi-e foarte foame. A fost un antrenament foarte reușit. S-a avut o zi superbă ca a mea. Nu e. Îmi plouă de rupe. Aceasta este masa mea de după antrenament. Avem aici 125 g de orez fiert cu quinoa, 300 de grame de spanac, tot așa fiert, cu un pic de ceapă călită, ca să aibă un pic de gust. Aici avem shake cu proteic de după antrenament, 10 g de crea 7, 7 tipuri de creatină cu aromă de piersică, foarte bun la gust. 2 cupe de Just Whey, undeva la vreo 60 de grame. Nu e nimeni? Stai singur? Da. Cu Buddha Bar. Credeam că suntem singuri în sală. Ai văzut câtă lume a ghicit? Te salut. Ai văzut câtă lume a ghicit cât am umbrat? Câtă? Nu m-am uitat. Nimeni. Nu cred. Bine, au băgat între 43 și 45 ceva de genul și 46 pe acolo. Dar, nu știu, dacă că am zis la rece, nu? Da. Adică am zis cât am la rece, nu? Ba da, cred că... Adică asta am întrebat, n-am întrebat cât am la cald, am întrebat cât am la rece, nu? La rece, la că noi ne-am comparat la rece. Da. Dar n-a ghicit nimeni 41, cel mai puțin mi-a dat 42. Dar nu, n-a ghicit nimeni 41. M-am măsurat acasă ieri, chiar înainte să vin la... ieri, data sâmbătă trecută, chiar înainte să vin la sală și aveam 41. Și am avut o comparație cu Adi. Bă, și părea 45, da. 45, da. Da, la cald. Uitam în poze. Nu mai văzut de ceva. Așa ca Solzaru făcea. L-am văzut pe Solzaru așa ce... Nu mai văzut de ceva timp și eram poze cu voi și... Ce care? Da, așa, da, mare. Spre 50 încolo. 4. Două, trei, patru, cinci, șase, șapte, opt, nouă, zece, te-ai jucat? 11, 12, menajează-te. Ești monstru, pe asta. Bine, rău, bravo. Hai să vin. Vreau să fără separarea asta la biceps, n-am mai văzut așa ceva, nu știu ce mușchi e ăla. Nu înțeleg anatomia asta lui Savin. Are 5 capete, așa, biceps. Are biceps cu 8 capete. Exact ca balaurii. Sunt balauri cu 8 capete. Cu 1, cu 2 și Savin. Asta este... Am întrebat ce sunt ei și îți scrie balauri. Faci... Hai să vin. Faci variații... Nu. Așa am rămas. Face variația de... Hiperplazie, nu? 30 secunde acolo? Da, dar au fost. Experimentul ăla pe porumbei de le-a trânat... Și mai rămân și acum aș... Le-a arătat greutăți de aripi. Foarte etic experimentul. Cum? Ce s-a întâmplat? Le-a trânat porumbeilor timp de 30 de zile greutăți de aripi.
Și a descoperit efectul de hiperplazie. Când e mușchiul alungit o perioadă lungă de timp. Și porumbeii mâncau grâu. Da, erau vegani, gen. Și l-a transformat în barbă. Porumbeii aia care mănâncă carne n-au avut aceleași rezultate. 6, 7, 8, 9, bravo. 10, 11, bravo. 12, 13, record. 14, 15, bravo. Cu ganterele de, hai să vedem, 40. Da, hai să te văd. Bun. Bine. Opzeci. Pune ghița. Rugă mare aia de la astea se înscrie, știi? Ok, aia e grupoaie. Grupiță. Și facem... N-are și toți din cap. 8 bucățele. Uite așa mă ochi. 8. Asta mă făceam cu mâncă. Asta e nebun. Haide. Bine? Da. Pare că... Nu, că primești și întrebarea asta și e bine să vadă. Ceva de genul ăsta. Da. Am prins-o relativ bine. Hai. Hai să te văd. Ei. Cel puțin 8. Ei. Bine, spatele drept. Bun. 3. 4. 5. 6. 7. Se ridică. Asta ești tu. Cine? Bradley. Ăla cu barbă? Nu stai așa de? Ba da. Cu căciulă și căci peste căciulă. E exact ca mine. Ja. Bravo! Douăși una! Astăzi Alex e pus pe recorduri. Le-a pus pe toate aici. Ne-a dat psihic, l-a împins. La ramat am fost cu băieții acolo toți. L-am împins cu gantere iarăși ne-a... Ne-a dat temă pentru acasă. Și aici la aparatul meu cel mai slab. Nici nu o să vă filmez seria mea. Filmez două de alu Alex mai bine. Lasă că nu mă filmez nici tu. Îți cer drepturi de autor și ți-l dă jos de pe YouTube. Bine. Și nu știu de unde are mai eu ăsta, că eu nu l-am. Nu am. Bravo, cât ai făcut? Nu știu. Bine. Top 30. Toate.
adrenalin. Fuck, stai să mă... Da. Foarte corect. Și ai și mobilitate, gen. Bine. Da. Așa, da? Da, da, da. Și nu îndoi genunchii? Aia e. Bun. Te uiți în față, capul sus? Bun. Bun. O controlezi și pe negativ? Aia e. Bun. Foarte bine. Bravo. Bravo. E ok. Să vin. Bravo, tata. Acolo. Să vă pun copertă pe următorul episod. Aia, tata. Mamă, cum e. Bravo, Alex, să vedem oameni. Nu mai poți să-și trăim. Poți da ce vreți voi. Pozați-o de aia de clasic, că ție îți place aia de clasic și o face și el după tine. Păi după aia. Cu aceeași. Lucru bice, ce vreți voi? Că la asta știi că nu-ți convine, nu știu să le scorbine brațele. Nici motric, rău de tot să mor. Da, eu, până mâine dacă încerc asta în lateral, nu mi-e. Nu mi-e. Apasă domeniul Alex. Bombă. Capul sus, Alex. Voi sunteți 86, 87, nu? 89? Ce? Chile? 1,74? 81 de chile, poate. 81? Uite-l în dreapta. Ăla de fete? Ha? Aici și acolo, aici da. Și nu, ăla la mânci. Ia. Gata? Da, da, ba. Aole, am pantaloni grei. Dacă îmi dau ăștia ajuns, sau 81, 800, v-am zis ceva. Da. Ia, lasă-mi ce pe... Ia, ia ce pe... Alex?
99. 90. Arată mai mult oricum ăsta. Da, 96 de mine. Arată un kil. Pe acolo, eu am zis că am 81. Nu, așa, bagă-te mil. Deci la ultimul cântar, la pielea goală, aveam un 81. Da, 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 nu cânta și pe 96 dimineața. 90 în cap. Mă, mă, zis 89. Și eu, cu cameră? Ai sub 80 normal dimineața. Salutare, suntem la Fitness Evolution. L-avem pe Ciprian, care astăzi face un antrenament de brațe. Hai, hai. Hai. Salutare, într-o ediție aniversară, sunt 2 ani de BeLive. La mulți ani. La mulți ani BeLive. Astăzi nu vom face antrenament de fiare, deci începem sâmbăta cu un circuit cardio. Vrem să ne definim muscular, să facem definiție de aia, să facem fibră, nu masă. Și vă vom prezenta circuitele noastre. Avem o abordare relativ asemănătoare. Haideți să vedem cum arată. Cam așa, în jur de 100, 100 de porți, după care... Au dus... Câte au fost? Nu le-ai numărat? Le-am pierdut numărul. Le-am pierdut numărul. Am crezut că le numeri, eu le fac cu numărătoare. Bun, deci, fiecare dintre noi face coarde, fiecare dintre noi face battle ropes și după care abdomene. Ca și cum ai închide și ai deschide ușa, o mișcare de balama, așa. Nu, arată așa mișcarea, nu așa. Bun, asta înseamnă că pleacă prima dată toracele de pe saltea, după care partea lombară și te ridici cât de mult vrei, depinde ce vrei să stimulezi. Pe măsură ce ridici mai mult din lombari, cu atât efortul ajunge mai jos. Dacă rămâi cu partea lombară mai mult și mici doar toracele, atunci stresul va fi mai mult cu partea superioară a abdomenului. Ce altceva mai fac? Ce să fac mișcare completă? Și încerc să încenturez, practic, zona abdominală. Încerc să bag în seamă și transvers abdominis, și transversarea abdominală pe care nu prea lucrează nimeni. Sunt antrenați la, exact la mișcările astea, la vacuum-uri și exact la mișcarea unde trage în interior. Și exact asta încerc să fac. Nu să fac abdomen și să împing burta afară, nu. Încerc să fac abdomen și să trag, că se poate de mult în interior. Niște flexori și după aceea dau și abdomene, când vreau să ți se întâlne băgat în seamă. Tranziție ca la breakdance? Exact! Helicopterul! Ceasul! Aici mie îmi place să îmi pun un picior peste celălalt. Da. Pentru că în felul ăsta exercită o presiune pe acesta și pe celălalt. Și când trag, va fi mai greu. Și stretching pentru partea exact, din dreapta shoulder-ului. Exact.
Și pentru lombașii. Bun, îmi place variația asta. Foarte interesant. Și mult mai grea. Foarte grea. Eu mă cam plictisești, știi? Da. Cine peste 20 mă plictisește. Și acum încerc să fac minim 12 de astea. Bun. Așa. Și schimbăm. Așa. Bun. Am dat și la sac, ne-am rupt, ăsta a dat hit, sacul e number one, adică nimic nu mă rupe mai rău. Cred că, nu știu, sărituri cu genunchii la piept, nu știu, aș putea să fac sprinturi, să mă rupă mai tare. Am băgat și sac, am băgat abdomenul, coardă și battle ropes, mergem la cardio să mai stăm de vorbă. Cardio, da. Că pe lângă ce am făcut acum... Cardio și la gură și la gură. Da, exact, exact. Drumul la tine. Exact, drum. Care e drumul către naționale. Sunt mai multe drumuri de ales. Salutare, suntem din nou la BeLive. Andy, nu fugi de cameră, unde fugi? Vreau să fug de cameră. Așa, bun. Deci, suntem în data de 9, nu? 9 aprilie, astăzi este ziua de push și vrem să facem un mic update legat de greutatea noastră. Suntem la rece momentan, când o să fim pompați. Cine zicea Alex? Alex zicea parcă la, dacă e pompat are mai mult. Tot ai zis vlogul trecut, da. Hai că sunt și inteligent, filmez lângă boxă să ne auzim bine, așa. Hai să vedem ce greutate avem. Eu încerc să am cât mai puțin, Andy, tu... Încerc să am cât mai mult, încerc. Tu încerci să ai cât mai mult, nu? Da, mi-e place. Hai să vedem dacă ne iese. Cruciuliță de argint. E bine? E foarte bine. E foarte bine pentru că nu prea am antrenat săptămâna asta. Oarecum am luat, eu tipul, dacă înțelegi, tipul invers. Dacă nu fac sală, slăbesc. Da, și la fel. Deci dacă nu fac sală, eu ar trebui să am acum 85. În capul meu, eu credeam că am luat 85. Plus că ieri am făcut, a fost zi de cardio, deci să ne înțelegem. Exact, ați văzut? Ieri de cardio. Ați văzut imaginea de ieri, deci după ziua de cardio stai 88 și ceva, e exact, full. Și am și mâncat corect, atunci să spun. Da. N-am făcut cid, n-am făcut nimic, adică să zici că m-am dopat cu ceva. Absolut deloc. Ceea ce ori lichide, ori nu știu. Oricum, undeva la 87 e ceva. E cât vrei să mai urci? Cel puțin 90-91. Da, cam acolo aș da să mă opresc. 90-91. Da, și după acolo o să încep frumos să tai din ele, la un 86-87 să mă opresc. Ai mai avut vreodată? 90-91? Da, 90 am avut. 90? Iar a trecut, am avut. Hai să furtăm 91 atunci, nu? Am avut pe concurs, am trecut, l-am prins-o. Nu se pune. Se pune? Nu, nu, rebound-ul nu se mai pune. Rebound? Serios, nu, așa, în off-season, cât ai avut? 89. Ana Maria, dacă nu ești cu minte, depun în vlog. Am amenințat-o cu vlogul. Mădălin, ce zici? Tot cu GBIM? Tot cu băieții? Am terminat un... Intra workout foarte bun, pe care Marius mi l-a recomandat. Da, care? Ia. Pro Amino,
citrulină. Așa. Și Crea 7. Bine, bine. Nu? Păi, am făcut temele. Da, bravo, bravo. Bun, hai să vedem câte kilograme am și eu. Eu mă cântăresc altfel decât toată lumea. 80 and counting. 80 4. Cum e? Să las acum și ăsta jos, bun. Lasă hidrat, lasă hidrat jos. E relativ nice. Eu vreau să mă duc cât mai jos. Eu în mintea mea vă tot zic că fac 70, nu știu ce șanse să fac. Aș prefera să fac. Ce vreau să vedeți este cum am umerii căzuți și cum arăt la rece. Asta da. Din poza aia de dinainte. Hai, asta da, pe alb, așa, pe alb, așa. Nu, nu, nu să vezi, nu să vezi. Sunt trist, poza aia de aia. Așa. Trist, așa. Desumflat. Asta ea, e before and after. După la cald, cu șarc, cu HD, la poză, ești fericit, zâmbești, ușe, te încordezi. Hai să vedem să facem un before and after. Hai să vezi diferent. Hai să facem un video separat de before and after? Exact, exact. Facem? Acum? Ne vezi cu Madalina o poză jos? Ce? Să facem un before and after? Vezi să dăm asta jos? Sau ce vrei? Și cu și fără merge, nu? Poză. Hai să facem poză. Mădălin, ca să știți, Mădălin cameraman. Este fotografiator profesionist. Sigur că da. Și ne va ajuta, da. Cum te găsim pe Instagram? Mădălin, underline, underline. Nu e rău, nu e rău. Exact, exact. Umerii căzuți. Un pic băut, un pic băut de pe workout, dar da, ne pompat, ne antrenat. Am deja aproape 5 zile de când am făcut upper body, deci a trebuit să vadă. A trebuit să vadă că nu fac scadă. Da. Nu știu, nu știu de mai trebuie, nu mai să fie. Așa, așa, exact. Din profil, hai să vedem burta de bere. Exact. Așa ați consumat. Ca și cum ar fi pentru cazier chestia. Așa, da, pentru cazier. Da, astăzi fac pe mine. Păi ce prefaci că te încordezi relaxat? Da, gen așa. Bun, dublu bicep, relaxat, ce? Relaxat, da. Cu bută. Aie, așa, așa, așa se face. Așa, dar mai din spate se vadă, așa. E normal asta și ceva. Așa suntem acum, hai să vedem peste o oră ce se dă. Da. Într-o oră vedem comparea. Păi, aici vedem un exponent. Fața aia tristă. Corp obișnuit. De before. Imediat. Până să încep. Hai să-ți primăm și burta. Pune până să începi. Așa se fac pozele înainte. Dieta aia minune, da. La o lumină mai nașpa. O port așa, umerii căzuți. A început betalanina. N-am gândit-o bine să iau pre-workout înainte. Așa. Bun. Așa se fac pozele de înainte, ce se pare cât mai trist. Am colan care să-mi scoată șoldurile, primeam față de așa, umerii căzuți, încerc să arăt cât mai naș, cât mai trist. Gata și antrenamentul pe ziua de azi. Suntem în drum spre casă. Ne bem shake-uri, tu ți le-ai băut? Da, l-am băut. Am avut covăț și cu puțină frișcă. Așa ți-ți faci tu shake-ul? Da. Și cu multă apă. L-ai făcut tot așa? Deci avem stiluri total diferite de a ne face shake-ul. Eu mi-l fac gen... Am atâta apă pentru 60 de grame de proteină de cânepă și vreo 20-30 de grame de dextroză. Andy își pune două cupe de whey. Așa, de whey, două cupe de whey, două ovăz și una de hrișcă. Și una de hrișcă. Într-un shaker întreg de apă, nu? Da. Tu spuneai și hrișcă și ovăz când ziceai că spui apă multă, nu? Da. Dar te-am văzut și fără. Mai văzut și fără, da, am pus și... Am zile când fac cardio și asta nu pun în shake nimic, azi decât proteina. Bun, deci... Diverse gusturi, diverse abordări, nu există un răspuns corect câtă apă să pun
în shaker, deși primești întrebarea asta, după gust, nu se întâmplă nimic dacă mai puțină sau mai multă. Ce vreau să vă zic acum după antrenament, ca și feedback legat de cum merg lucrurile, astăzi am fost foarte, foarte descărcat. Nu m-am simțit descărcat, m-am simțit super bine, antrenamentul a mers ok, doar că volumul nu era ce trebuie și starea de pompare nu era ce trebuie și nu putea fi menținută și asta înseamnă că sunt descărcat. Nu e nicio parte rea în toată treaba asta, știu că progresez, cam în zona asta trebuie să stau ca să simt că am progresul ăla destul de vizibil și de rapid de la o zi la alta. Singura parte relativ nașpa e că nu poți să menții pomparea, pur și simplu, de la o serie la alta pierzi pomparea. Dacă vrei să faci niște poze între serii, trebuie să te grăbești pentru că nu reușești să stai pompat mult timp. Ai vreo explicație pentru asta? Pur și simplu, nu ai destul glicogen în mușchi, deși mănânc 500 de carbo pe zi, ceea ce nu credeam vreodată că o să zic vorbele astea în aceeași propoziție, descărcat și 500 de carbo în aceeași propoziție, nu credeam așa ceva. Progresul există, merge înainte, e vizual toată treaba, nu se vede atât de bine pe cântar, chiar asta vorbeam și cu Emil, o să urmeze să elaborăm. De ce continuăm să progresăm și cântarul joacă feste? O să vă explicăm cu procesul de slăbire și feedback-urile noastre. Iar legat de feedback-ul meu pe ziua de azi, în zilele în care mă simt descărcat, nici nu forțez greutăți. Simt că în zilele astea e cel mai mare risc de accidentare și încerc să nu mă pun în pericol pentru 2-3 serii în plus sau pentru 20-30 de kg în plus. Am să schimb totuși și spiritul de antrenament. Am încercat upper body de 3 ori pe săptămână și lower body o dată pe săptămână. Pentru mine personal, deși pot să scot maxim din abordarea asta, pot să scot din alte abordări mai mult. Să vă zic de ce. Pentru că am vechime și înțeleg foarte bine biomecanica și pot să adaug foarte multă intensitate într-o serie, chiar dacă nu o fac tată, drop set, cu metodă de creștere a intensității, reușesc să mă epuizez foarte eficient și de la orice exercițiu. Nu reușește să-mi treacă febra de la un antrenament la alt. Și simt că îmi pun în pericol mai ales grupele cu risc mai mare de rupere, să zic. Pieptul, de exemplu, simt că nu se reface de la un antrenament la alt, simt că trebuie să-i las mai mult timp de refacere, deci undeva la de 2 ori pe săptămână ar fi ideal. Bicepsul iarăși îl simt cumva întins, nu știu dacă de 3 ori pe săptămână ar trebui să-l bag, pe când alte grupe, de exemplu umerii pot să-i bag de 3 ori pe săptămână fără probleme, gambele, trapezul, poate și tricepsul, să zicem, dacă rotesc exercițiile, dar pieptul niciun caz, spatele niciun caz, vadriceps femural niciodată, adică diverse grupe se refac în timp diferiți, deci ar trebui să aveți asta în considerare. Iar pentru mine, ideal ar fi să fac grupa undeva la 4 zile și ăsta a fost splitul de dinainte, doar că fiind atât de departe de concurs am zis hai să încercăm și alte abordări. Și deci nu e pentru mine. Întrebare de începător. Ia spune. Scuză-mă un pic, înainte să mă întreb. Abordarea asta fiind totuși foarte eficientă pentru un începător sau intermediar, care nu are capacitatea să se epuizeze la fel de eficient ca mine. Pentru mine ar merge și bro split, dacă aș vrea să fac chestia asta. Mi se pare ideal undeva grupele mari pe la 4-5 zile, grupele mici pe la 3-4. Cam pe acolo. Iar coapsele, pentru că nu sunt pentru mine o prioritate, am să le las mai pe la 6-7-8 zile. Ia spune, Andy. Vreau să te întreb dacă în momentul când ai febră, sau... Da. Mai e puțină febră, resimți, de exemplu, la piept și faci antrenament de piept, e riscul mai mare de accidentare, adică e posibil să faci vreo ruptură de mușchi sau ceva dacă ai o febră cât de cât acolo, știi cum e, a treia zi. Foarte bună întrebare. Am studiat un pic chestia asta. Pe studii arată că dacă ai febră musculară, capacitatea ta de efort, forța, nu sunt afectate cu nimic. Adică poți să te antrenezi și să ai performanța, aceeași performanță ca și cum ai fi avut febră. Ca și anecdotă și feedback personal, nu simt că dacă încă am febră pot să scot. Ar trebui să mă împing încât să scot ce aș fi făcut dacă n-aș fi avut febră. Iar sinteza proteică nu are nicio legătură cu febra. Poți să ai febră musculară 7-8 zile, exact. Iar sinteza musculară s-a oprit după 72, să zicem. Deci nu are nicio legătură una cu alta. Nu înseamnă că atât timp cât ai febră, continui să crești. Asta spun studiile. Personal, nu știu ce să zic dacă sunt foarte de acord cu chestia asta. Sunt deschis la ambele argumente. Doar că atât timp cât am febră, încerc să nu forțez. Adică pot să mă antrenez peste febră, să zicem o febră ușoară, dar prefer să nu forțez, să scot maxim, să încerc să fac recorduri și așa mai departe. Iar instinctiv, instinctul spune să stau cu minte când am febră. Când ai febră, mușchii îi simți foarte rigizi. Iar asta e o regulă generală, am văzut de-a lungul timpului. Dacă mușchii îi simți rigizi, riscul de ruptură e infinit mai mare. Facem călțile mai puternică, mai... Na, nu? Dacă, eu simt că n-aveam instinctul să autoconservare și dădeam... Nu, cred că singurele accidentări pe care le-am avut au fost chiar în zilele alea. Unde, nu știu de ce, poate are legătură și cu hidratarea și cu cine știe ce balanță de minerale din corp. Încercați să vă dozați efortul în așa fel încât să nu vă antrenați peste febră. Deși vreau să stau descărcat cât mai multe zile, pentru că progresez mai repede, simt că dacă am mai puțin, adică nu că simt, așa funcționează lucrurile. Dacă sunt descărcat, merge mai bine cu slăbitul. Pe de altă parte, antrenamentul cu greutăți suferă. Și e o balanță destul de fină. Ce vrei să faci?
Pentru că trebuie să ții și greutățile sus. Mușchii sunt o adaptare la efort. Dacă scad greutățile brusc, o să mă trezesc și plat și că pierd probabil volum și masă musculară. Mă bucur că ați rămas până la sfârșit, iar pentru fidelitatea asta vreau să vă răsplătesc cu un giveaway. Avem aici un Proamino, mango maracuia, gustul meu preferat, iar pe spatele lui se află o sumă de 3 numere. Sunt kilocaloriile pe care le mănânc într-o zi eu, însumate cu cele lui Emil și cu cele ale lui Adi. Sunt, dacă are relevanță, nu știu dacă are vreo relevanță, am căutat o zi random. Este vinerea de dinainte de filmarea pentru episodul numărul 3. Deci, cine se apropie cel mai mult de însumarea caloriilor noastre, va câștiga. Lăsați-ne în secțiunea de comentarii răspunsurile voastre, iar cel ce se apropie cel mai mult, le va câștiga, îl voi contacta prin mesaj privat și vom lua legătura. Ne vedem la un episod următor.